Edilul, șef al municipiului Roman, a lansat ideea organizării unei noi dezbateri publice legate de propunerea sa ca Parcul Municipal din Roman să poarte numele Sfântului Andrei, ocrotitorul românilor. Propunerea a fost făcută de primar, ținând cont de faptul că acest obiectiv peisagistic se află în fața gării unde este aplasată statuia Sfântului Andrei, care va fi inaugurată în 30 noiembrie, când românii ortodoxi sărbătoresc ziua Sfântului Andrei. A fost într-o discuție în care mi-a venit această idee și am zis, domnule, să o lansăm într-o dezbatere. Nu înseamnă că trebuie și făcută, dar știți că parcul s-a dorit de-a lungul timpului să primească denumirea unor persoane. Eu cred că parcul care dăinuie în timp și care este reprezentativ pentru Roman ar trebui legat de ceva universal, ar trebui legat de ceva mult mai larg decât numele doar a unei persoane. A fost o propunere, când am vizitat lucrarea acolo, am mers să văd cum merge lucrarea și văzându-l pe Sfântul Andrei în binecuvântare către parc, m-am gândit că e o binecuvântare și pentru oraș și pentru acea zonă. Se poate discuta, se pot face și alte propuneri, se poate să rămână și așa. Întotdeauna ideile noi nasc dezbateri și e bine să fie așa. De aceea am și aruncat această idee să fie într-o dezbatere. Și funcție de cum vor gândi cei mai mulți, vox populis, vox dei, așa se ia decizia în viitor, ulterior. Edilul municipiului a făcut aluzie la faptul că în 2006, în timpul mandatului ex-primarului Dan Ioan Cărpușor, între primăria Roman și Sorin Ovidiu Vântu, romașcanul atât de controversat aflat în vârful ascensiunii sale financiare printre cei mai bogați români, s-a încheiat un contract în care municipalitatea romașcană dădea în concesiune parcul controversatului afacerist care se obliga să-l modernizeze. În contract exista însă un amendament ca parcul să poarte numele mamei sale defuncta Ecaterina Vântu și în parc să nu se consume băuturi alcoolice. Cum primăria a intrat în litigiu cu firma cojocarii USNC, care investise în restaurantul din parc sume uriașe, procesul a trenat câțiva ani buni, timp în care și Ovidiu Vântu a început să aibă probleme financiare serioase legate de căderea FNI, motiv plauzibil pentru care controversatul om de afaceri de origine romașcană s-a și răzgândit. Parcul a fost totuși modernizat în 2008 de Dan Ioan Cărpușor, înainte de campanie electorală, modernizarea acesteia fiind continuată în primul mandat de primarul Laurențiu Leoreanu. Parcul este una din oazele de verdeață ale municipiului, fiind declarat în 1994 și rezervație naturală, ținând cont că el a fost amenajat în 1906 pe locul unei păduri naturale.